În luna octombrie 2021, la Grădina Zoologică din Călăraș a fost demarat proiectul de voluntariat Poveste la Zoo, inițiat de un grup de 11 elevi și două cadre didactice de la Liceul Pedagogic Ștefan Bănulescu, în parteneriat cu Primăria Municipiului Călăraș și Grădina Zoologică. Toate ideile voluntarilor se centrează pe Cooper, hipopotamul grădinii, care anul acesta împlinește 40 de ani și care face locul special pentru că este singurul hipopotam din țară. În cadrul proiectului ce se derulează în perioada octombrie 2021-mai 2022, voluntarii și-au propus să pună în valoare zonele expuse publicului, să atragă și să implice copiii, dar și adulții în jocuri în aer liber. Astfel, voluntarii au început să decoreze pereții exteriori din zona acvariului, iar în a doua parte vor trasa jocuri ghid pe aleile din incinta zoo. Ce investiții doriți să realizați în perioada următoare la Grădina Zoologică? În primul rând, bună ziua și bine ați venit la Grădina Zoologică. Da, ne-am propus pentru perioada următoare să investim destul de mult și să vedem cum găsim finanțările respective, chiar ne îndreptăm spre fonduri europene, pentru că vrem să o punem în valoare, având în vedere că este una din cele mai performante grădini zoologice. Așa cum vedeți în spatele nostru, am început deja și am extins sarcul hipopotamului, pentru că este singurul din țară și trebuia să aibă un cadru adecvat ca să-l prezentăm cât mai bine. Ba mai mult, în hala de adăpost de iarnă, vrem să extindem, să facem un perete de sticlă prin care să oamenii să poată să-l viziteze și iarna, pentru că este păcat să-l ținem la adăpost și nimeni să nu mai aibă acces la el. Așa cum vedeți, încercăm să integrăm și comunitatea în acțiunile noastre. Acum vedeți toate aceste picturi care le-a făcut doamna director împreună cu copiii de la Bănulescu, pentru că în felul acesta integrăm comunitatea și punem în valoare această grădină zoologică. Da, vrem să facem foarte multe, vrem să facem trasee cu un trenuleț, cu o trăsurică, vrem să facem un loc de joacă unde copiii să poată să stea și să se simtă bine. Da, avem foarte multe în vedere. Vrem să punem foarte mult, să facem pereți de sticlă pentru a pune în vedere toate aceste animale, este păcat dacă le avem și să le ținem închise și să nu aibă lumea acces la ele.